Asta o desfaci așa, ca să curgă toată zeama aia din el. Și acum încep și-l tai. Uite-te la mine. Unde încep? Încep de la aripă. Uite-te aici. Uite. Vezi? Uite. Cuțitul trebuie să fie foarte bine ascuțit. Dacă nu-i cuțitul ascuțit, foarte greu face. Îi tai asta, că nu mănânci asta doar. That's garbage. Aia e garbage, da. Uite. Și acum uite-te la mine. Very important. Ai văzut cum am făcut cu mâna? Ai extins-o cumva. Am împins-o ca să pot să o tai. Acum te uiți așa și vezi unde este osul ăla, ca să poți să tai osul ăla. Vezi? El să-ți face așa singur. Asta eu cam le aleg și dacă sunt cu fulgi pe ele le tai jos. Uite, pe ăsta l-am nimerit mai bine, vezi ce repede l-am tăiat? Așa. Acum iei partea asta de aici și tai așa. Eu astea de obicei, astea câteodată le tai jos, dar depinde ce faci. Asta eu câteodată le arunc. Tu faci ce vrei. Vrei să le arunci? Poți să le arunci, I guess, I don't know. Ce faci cu ăla? Îl lași așa întreg sau asta îl tai pe jumătate? Îl tai așa odată. Vezi? Și mai îl tai odată așa. Pe la jumătate. Dar nu trebuie dacă nu vrei. Da. E bine să-l tai ca să prăjească și el uniform. Să frigă uniform. Că dacă e prea gros, poate că nu se frige așa de repede. Ai înțeles? Apoi Okay, și asta ți-e tot. great. Asta ți-e tot chicken.